Chiloul. Din pumnii și eu pentru Majaru. Majaru se dreaptă spre balon. Șut! Șurul de apără. Portarul Barcelonei, revedent, 11 metri. Portarul Barcelonei, Ruti Coicea, i-a ghicit colțul și după ce a făcut o fentă spre dreapta, s-a dus exact în colțul din stânga, unde a șutat Majaru. Nu nimic, băieți, trebuie să luptați în continuare. Tukadam apără! Tukadam apără! Bravo, Tukadam! Alessanco a greșit și el, bravo, Tukadam! Echilibrul s-a restabilit. Extraordinară parada lui Tukadam. Scorul în continuare 0-0. Cel de-al doilea 11 metri pentru Steaua, îl execută Bălăni. Bălăni față în față cu portarul Barcelonei. Șut! Și Burut de apără! Nu se poate înscrie după respingerea balonului de către portar. O partidă de o tensiune extraordinară. Extraordinară. Cei doi portari au făcut ca gustul tuturor de aici, de pe stadion, să ajungă la valori mai mult decât maxime. Și apără și Tukadam! Bravo, Tukadam! Bravo, Tukadam! Extraordinar este Tukadam în această partidă. Petrața este cel care n-a reușit să-l învingă pe vașnicul Tukadam. Al doilea 11 metri apărat de portarul Stelei. Cred că este o chestie mai puțin întâlnită, un fapt mai puțin întâlnit. Se dreapta acum spre balon Lăcătuș. Lăcătuș trebuie să înscrie. Lăcătuș va înscrie. Șut și gol! Bravo, Lăcătuș! 1-0. Frumoasă execuția lui Lăcătuș, extraordinară. Balonul trimis exact sub bară. Acum pentru Barcelona, Pichi Alonso. Ceilalți jucători sunt invitați să stea în cercul de la centrul terenului. Tukadam din nou față în față cu Pichi, cu un alt jucător, Barcelona, și Tukadam apără! Extraordinar, extraordinar Tukadam! Al treilea 11 metri apărat de portarul Stelei. Formidabil! Conducem cu 1-0 după executarea a 3 serii de lovituri de la 11 metri. A patra serie este începută de Balin. Conducem cu 1-0. Balin se dreaptă spre balon, șut și gol! 2-0. Aș vrea să vă spun, nu aveți în imagine, stimați telespectatori, toți jucătorii Stelei adunați, revedeți execuția foarte frumoasă, foarte precisă a lui Balin. Toți jucătorii stau în cercul de la centrul terenului și toți practic cu spatele spre poarta unde se execută loviturile de la 11 metri. Iată, nici jucătorii nu mai pot rezista la tensiunea extraordinară a acestei partide. Steaua conduce cu 2-0. Acum pentru Barcelona execută a patra lovitură de la 11 metri. Jucătorul cu numărul 11 este vorba de Marcos.
Hai Ducadam! Apără Ducadam! Suntem finaliști! Am câștigat cupa! Cupa campionilor europeni este la București! Bucurie fără margine în rândurile fotbaliștilor de la Steaua! Revedeți acest al doilea gol, această a patra ratare a Barcelonei, mai bine zis această a patra intervenție extraordinară a lui Ducadam. Steaua este câștigătoarea Cupei Campionilor Europeni. Lacrimi citesc lacrimile pe obrajii jucătorilor Stelei. Această superbă echipă românească și-a făcut datoria și astăzi în finala Cupei Campionilor Europeni, onorându-și admirabila sa carte de vizită, onorată prin rezultate extraordinare, doar într-un singur an competițional, un an competițional de excepție. Îi văd pe jucători plângând de bucurie, o mare fericire pentru jucătorii Stelei în imagine. Să-l aveți pe Ducadam, el este felicitat cu sportivitate de Urruti Coicea. Jucătorii se îmbrățișează cu antrenorii, Pumpescu. Este o atmosferă de mare emoție aici. Steaua a izbutit să intre în posesia celui mai prețios trofeu, Cupa Campionilor Europeni. În această seară de 7 mai, Steaua a scris cu marele său talent, cu o dăruire dusă până la sacrificiu, cu dragoste nesărmurită pentru culorile patriei, o pagină de neuitat. Cu milioane de mâini să îmbrățișăm pe acești minunați fotbaliști, a căror muncă de zi cu zi a urcat pe cea mai înaltă treaptă a ierarhiei europene a echipelor de club. În acest an mai aniversar, fotbaliștii de la Steaua, antrenorii lor, și-au adus prin această splendidă victorie prin nosul lor de recunoștință pentru minunatele condiții create de partidul și statul nostru mișcării sportive, care, iată, cu această cupă a campionilor europeni, i-au adus noi străluciri. Felicitări din toată inima echipei Steaua. Lacrimi de bucurie pe obrajii jucătorilor, pe obrajii antrenorilor de la Steaua, și de ce n-am spune și pe ai noștri, cei ce suntem aici lângă ei și credem și pe